I really want to show it in the air. Unde e burta? Pa. Tom. Ce ai acolo? Ein Baby. Weil der muss auch erst groß sein. Și când e mare, iasă afară? Mai Dann kann der alles essen. Mai ai copii? Ja. Câți mai ai? Câți bebe mai ai? 4. Wow, și ăsta e al cincilea? Al cincilea. 5 copii ai de capul meu. Aber wenn rauskommt, kann der meine Brüssel trinken. Da? Ja. Fein. Der ist noch immer klein. Der kann jetzt nicht aus meinen Brüsten trinken. Wieso denn? Ja, weil der schon drinnen ist. Îl iubești? Dar cine e tata? Eu? Eu sunt tata? Și tu ești mama? Ja. Și după aia tu trebuie să te duci la grădiniță? Ja. Genau. Te doare burta? Doare puțin? Nu? Tu să ai grijă de bebe. Ja, ja. Ich wasche.